Salutare, bun, bine ați un episod de Iron Snout. Și nu știu dacă ați auzit de Iron Snout, dar este un joc foarte tare. Da. Oh, are realizări, yeah. Ui, yeah. Cum îmi dă play? Am înțeles. Bine. Hai. Tap screen to strike. Okay. Oh. Good. Huia! Huia! Wah wah. Ah. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Pak. Wow. Wow, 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 wow. Pak. Wow. Wow, wow, wow. Parcușor de guine. Pak. Boom. Wow. Oh, oh. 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 Wow. Oh my god. Ah, no. Oh. Fuck. Bit 10. Haha. Nice. Wow. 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 Ah. Back. Oh, God damn it. Bun. Nu, nu lasez. Nu l-au tăiat. Ah. Mă rog, Iron Snout. E foarte tare jocul. Și dacă vă place această serie, nu uitați să dați un like și subscribe. Călăm frumușel. Pac. Pac. Wow! Iron Snout. Perfect. No. Ui. Iron Snout. Pac, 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 pac. Câini. Mă descurc de mine.
Nu. Nu. Poc. Rețeala activată. Wolf goes boom. E cam așa o să fac și level la jocuri Google Play, dar se poate și mai mult de atât. Deci hai să începem. Ouch! Nu. Pac. Ui, dar urât să vede. Pac. Ui, oh. Pac, ouch. No. Și acum The Hater 2 filmează, dacă nu știați. Pentru că de-aia mi-a și închis, tocmai acum vorbeam. Joc Iron Snout. Am zis să filmez și eu pentru că și el filmează. Dacă filmăm amândoi nu se aude. Wow. Holy shit. Oh god. Damn it. Ce tare. Da. Not. God damn it. Fac un best, nu. Pac. Bun. Pac. Da, nu uitați să dați un like la acest episod, sper că v-a plăcut, pentru că e foarte tare și o să mai facem episoade de Iron Snout. Merg că câinele după mine, pentru că este un joc foarte tare, după cum vedeți. Am descoperit de la Hatewing și de la The Hater 2, nu știam că există și pe tabletă chiar. Explozii de toate, ui! Pac-man! Este foarte tare și vă rog să-l dați pentru că este foarte tare, am mai spus, cred că de 10.000 de ori. Și s-ar putea chiar ca acum să mă sune
Cred că acum să mă sune Mihai. Da. Gata Hater 2. Și să vorbim.